indică să-mi văd cel mai bine. de cărți, 12:37, 00:37, o oră de amestecat, 60 de minute. ADN-ul divin, ADN-ul divin, lentila pentru decriptat ADN-ul divin. E aici în mine, în interiorul meu, 100 de lentile. Voi acum sunteți doar câteva mii, ați ajuns la lentila 8, 9, 10. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Când ajungeți la telescopul divin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, etc. până la 100, atunci apare de o altă infinită sfera și o altă infinită timp. Și asta nu veți vedea niciodată. Iau ce panorama a ieșit aici. Iau ce panorama a ieșit aici. Trebuie să fie toate pătrate sau rotunde. Pătrate sau rotunde, că așa și păstrează poziția lor. Și nu se mai pot amesteca astea. S-au întors și privesc la mine.
Dai, ia. Jos. Șapte și cu 23 se face 1. Deci 60 și cu 23, 83 de minute. De minute. Au căzut jos până la cartea 31 de la Dumnezeul lui Israelei Dracula. 0043. 0043. Deci 31 T. Găsesc ca câtă Italia T. Israel. Și ce mai e după? 40, nu vă mint. 40 depresiuni. Asta o băgăm 31, o băgăm aici. 40 represiuni. 6, 6, 6. Ce vreți să vă spun mai mult? 6, 6, 6 și 13 moarte. Deci este indiscutabil. Găsești 31, 31 T. Deci v-a zis clar, uite, 0044. Băgați-vă bine mințile în cap. S-a terminat jocul. Și mai e tot căzute din alea. 46 T, una. 49 V. Epuizarea. S-a epuizat totul, nu mai aveți. Și încă una. 17 R. Steaua. V. W. Da, deci alea erau căzute de pe masă. Da, deci ce să vă zic? Nu-i rădăcina asta pe care o vedeți voi. Lentilele astea nu pot înregistra soarele divin. Deci cu lentilele astea fizice, voi nu puteți înregistra soarele divin care e chiar aici în interiorul meu. Nici eu nu pot înregistra cu lentilele care le-am până astăzi. Cu lentilele care le-am până astăzi eu nu pot vedea nici înregistra soarele divin care e în interiorul meu. Aștept să primesc ochi și urechi. Da, deci ați văzut cum au căzut cărțile pe masă, 31, că mă gândeam azi, măi, chiar Dumnezeu lui Israel e Dracula. Dar a căzut din nou. Ce vreți să vă spun mai mult de atât? A căzut din nou.
Deci este adevărat, identitățile invizibile sunt lucrurile adevărate, nu-i trup. Așa credeam și eu când nu aveam nicio lentilă, că îți trup, îți basme, filme Avatar, dar nu e, uite precizia identităților invizibile. Vă desenez eu astăzi, aici din nou. Da, deci eu nu pot face nimic pentru voi, mai mult de atât nu pot să vă dau. Deci nu pot să vă dau mai mult de atât. Este adevărat. Lucrurile sunt adevărate. Lucrurile sunt adevărate. S-a pierdut aici toate formele posibile. Tot nu mai e nicio formă. Dacă poți să numești amestecat ăsta, ce amestecat? Poți să numești amestec ăsta? Da, deci identități invizibile scanerizează infinitisfera, găsești soarele divin, scanerizează infinitisfera și pune într-o formulă unică cărțile de aici de pe masă. După cum ați văzut și alea care a căzut jos. Da. Nume-eles, é sobre vocês. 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 La început cu 3, 3, 3, 3, 3, dar acum nu mai se poate face nimic, să mai faci ceva. Să ne pui împreună, nu? Nu se mai poate. Da, se poate. Punem acum 3, 3, 3, cum erau la început. Punem 3, 3, 3. Una, două, 3, 4, 5, 6. Stăcăm un pic și dintre astea. Stăcăm și dintre astea. Un pic și dintre astea.
Da. Și acum punem un pic jos aici. Punem pe așa. Un pic aici. Un pic aici. Jos 66 și 16 de Bosco. Amândouă de Bosco. 66 de Bosco și 16. Nu știu cât se vede până acolo, dar cred că se vede. Cu stop pe imagine se vede, cred că totul bine. Da, deci ați văzut cum e cu scanerizarea Infinity Sphere, cum sar cărțile, cum se așează una după altele. Deci este o identitate invizibilă numită Soarele Divin. Soarele Divin. Soarele Divin. Doar unul singur se poate apropia de Soarele Divin și acela sunt eu. Soarele Divin, Năteilis, Năteinis, Techiseis. Ceilalți care s-au apropiat de Soarele Divin au fost ori uciși, ori friți, ori arși, ori expulzați în afara Infinity Sfera. Expulzați în afara Infinity Sfera. Aici trebuie să găsesc un număr pentru podul ăsta. 4 poduri. 1221, 1223 și expulzați în afara Infinity Sfera și podul 112. Da. Da, a ieșit scandal cu asta aici. Ecco. Ești 54.